Fraților, salut! Vă iau și eu puțin timp. Vând aceste conturi pe care le veți vedea în continuare. Le vând foarte ieftine, frate, luați-le. Motivul pentru care le vând este că nu mai joc de aproximativ 5 luni, cam așa. N-am mai pus mâna pe joc. Și n-are rost să țin conturile degeaba, cu toate că, uitați-vă, vedeți, mă uit la history și e gol. Deci n-am meciuri, nu mai joc, frate. Deci n-are rost să le țin conturile bune, să le țin degeaba. Și m-am gândit să le vând, destul de ieftine. Caut lume serioasă, frate, nu vreau copilandri, nu vreau, în fine, vreau lume serioasă. Vreau. Mm, Contul ăsta e cel mai praf, să zicem, cel mai panoramă care am avut. Între primele mele conturi care am început să joc pe ele. Avem așa, ce skin-uri avem pe ăsta? Aici avem Hellcartul ăla, avem Onimaru pe Saber, Fanny Gushon, Selena, avem Starul pe Gord, Harley Venom, Grangerul cu Lyborn, 3 epice, 2 speciale, Hayabusa specialul, Gushonul, Frizerul ăla. Da, contul ăsta nu e cine știe ce, frate. Revin imediat și vă arăt următorul. Da, am revenit pe acest cont. De data asta este un Smurf. Cum puteți vedea aici, am 11 meciuri mai mult pierdute. Avem așa la favoriți Gashion 144 de meciuri, 91,7%, cu legendarul pe el, Fanny 78%, Cloud 96% aproape, Lancelot 86%, Kufra 80%, Chou 78% aproape, Valiru 95%, Kimi cu Epic 83% și cam atât. Nu m-am ținut nici de contul ăsta, m-am lăsat și de el. Hai să vedem skinurile. Deci da, frate, le vând super ieftine, nu mai am treabă cu jocul. Caut lume serioasă, frate. Nu stau să... Lume serioasă, nu copilandri, nu copii retarzi, nu nimic, frate. Avem așa, 2 staruri, un epic, un legendar, Star, Fanny, Lyborn și cu starul, Valir epic, Lancelot, Kimi, epic, Gashion, Venom, Kufra specialul, Cloud specialul, Elitu și Elitu pe Saber, pe Zilong. Cam atât pe contul ăsta, revin cu următorul, fraților. Da, ăsta este al treilea cont, fraților. Ăsta am ținut mai mult la el, deoarece să vedem ce avem pe aici. Avem, frate, 2 milioane de carismă de asta. Am și uitat cum se cheamă. Cum puteți vedea aici, am obținut 21.000 adică am obținut cadouri în valoare de 21.000 de diamante, cum puteți vedea. Avem bărcuța asta 20 de bucăți și insulă încă 20, plus ce mai avem pe aici medalii, bărcuță, Angela dolari, cățeluși, etc. Da, deci avem 2 milioane de carismă la contul ăsta. Printre care mai avem și 2 meciuri 100%. Și avem Fanny. Ăsta a fost un smurf de Fanny și Gashion. Cum puteți vedea, Fanny 511 meciuri, 86 aproape. Gashion 140 aici. 81 aproape. Haideți să vedem și skin-urile repede, că se lungește videoclipul. Deci, fraților, rog seriozitate. Chiar le vând. Și dacă vreți să știți prețurile, vă dau un indiciu. Cel mai scump, în 150 de euro las. Dacă vreți să aflați restul, îmi dați mesaj. Eu, frate, sunt om serios.
Videoclipul ăsta îl voi posta pe YouTube, cu toate că n-am abonați, dar îl postez ca să vă fie mai ușor să vedeți conturile, pardon. Mai ușor să îl postez pe YouTube și să vă uitați decât să fac screenshot-uri la toate conturile. Eu sunt om serios, frate, am cont pe Instagram cu 24.000 de abonați, îl voi lăsa în descriere. Puteți da follow acolo să vedeți, acolo am contul meu de Mobile Legend, deci nu sunt țepar, nu nimica, fraților, chiar vând conturile deoarece m-am lăsat. Avem două zodiaci, Gashon Star, Carry Star, Lancelot Granger Star, Fanny Star, Clintu, Selena, Epicul ăla de la ruletă, numai skin-ul ăsta a fost 5.000 de diamante, mi-aduc aminte, sau 6.000. Link, așa, Fanny, Grok, skin-ul la Epic nou, Grok la vechiul, Epicul pe Gashon, deci cum vedeți în toate conturile, frate, am avut cel mai scump, bine, une dintre cele mai scumpe skin-uri pe Gashon, frate. Gashon a fost main-ul meu și cu Fanny. Cum puteți vedea, Gashon și Fanny le-am pe toate, frate. Contul ăsta, frate, e frumușel, adică în skin-uri, mai ales zodiacele și 2 milioane de carismă și, da, merită încercat, fraților.